Bună ziua! În luna noiembrie 1997 am participat împreună cu o delegație de 136 de persoane la Romanian Invest Forum în Statele Unite cu o delegație economică pentru întărirea relațiilor de colaborare între România și Statele Unite și identificarea unor oportunități de afaceri. Atunci am găsit în 1997 transportul urban din Chicago, din statul Illinois, era făcut cu autocare electrice. Venind în țară, am recomandat mai multor primari din România, inclusiv primarului general al capitalei din Iași, din Cluj, din Timișoara, din Constanța, din Craiova, ca să doteze flota de transport urban cu mijloace de transport ecologice, troleibuze, tramvaie și autocare cu propulsie electrică pentru combaterea poluării acestor orașe și treptat să se treacă la transport urban cu mijloace electrice și nu cu motoare termice care poluează foarte mult, mai ales motoarele diesel și motoarele mașinilor care sunt cumpărate din second hand din Occident și aduse în România pentru a fi folosite. Pe data de 19 ianuarie, anul curent, fiind parcat pe bulevardul Ștefan cel Mare în București, am fost tamponat din spate de autobuzul autocar pe linia 335 condus de Tache Marian, care venind cu viteză foarte mare a șters Dacia Logan IS31 LPZ, producându-i o avarie în valoare de 160 de milioane de lei. Șoferului am solicitat polița de asigurare, acesta a spus că o să luăm legătura cu asiguratorul, s-a mers la poliția rutieră. Poliția rutieră a spus că este de vină șoferul mașinii care era parcată regulamentar pe bulevardul Ștefan cel Mare, nu și șoferul autocarului. Am mers la Direcția Generală Anticorupție și am sesizat faptul că un polițist nu a acceptat probele prezentate de mine, probele audio și video, și a inversat rolurile dintre victimă și autor. Făcând verificări la Societatea de Transport București, am constatat că Primăria Generală a Capitalei a achiziționat o flotă de 300 de autocar din Turcia pentru un comision de 66 de milioane de euro. Aceste mijloace de transport nu au asigurarea făcută, este o singură asigurare pentru un autobuz, iar celelalte sunt trase la Xerox. Șoferii circulă drogați și beți în mijloacele de transport în comun și în timpul condusului mijlocului de transport se uită pe tabletă, pe Facebook și pe filme porno. De asemenea, nu au avizul psihologic. La Spitalul Militar am verificat, peste 30% din șoferii care conduc mijloace de transport în București nu au avizul psihologic pentru a fi conducători de mijloace de transport în comun. Am încercat o mediere cu Primăria Generală, cu Serviciul de Transport, cu Poliția, cu DGA-ul. Nu s-a luat nicio măsură, nici la parchet, nici